Continuăm seria de roboți cu Lucky, fratele mai mare al lui Mini, pe care l-ați văzut deja. Este previzibil, probabil vă dați seama pentru ce este el destinat, dar Claudiu, hai, ajută-ne tu, te rog. Da, Lucky astăzi este pregătit pentru a face livrări, într-un scenariu de restaurant, livrări la masă, și în alt scenariu pe care l-are pregătit, că știe să facă două lucruri astăzi, să și debaraseze masa. Să debaraseze, ok. Da? Acum el are deja presetat scenariul de livrare la masă, nu trebuie altceva decât să selectez masa la care am de livrat ceva și să-l trimit. De exemplu, pot să am masa 1 pe raftul 1, masa 2 pe raftul 2, livrare lentă ca să nu vărsăm produsele de pe... Dar Lucky poate fi programat cu mai multe funcții. El poate nu doar să ducă farfurii sau să aducă farfurii. Da, poate să facă și debarasare, însemnând că dacă am observat că la o masă clienții noștri au terminat de servit masa, putem să-l trimitem robotul și să îi rugăm pe cei care tocmai au terminat masa să își pună farfuriile sau tacâmurile pe rafturile lui Lucky. Iar Lucky se va întoarce, îi va anunța că se întoarce cu toate acestea către zona de spălat vase.